Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă etalare. Dacă titlul vi se potrivește, înseamnă că aveți aici mesaje pentru dumneavoastră. Vă rog să țineți cont de faptul că este o citire generală, așa că vă voi ruga să luați de aici doar mesajele care se potrivesc cu situația dumneavoastră. De asemenea, vă invit să vă abonați canalului, să lăsați un like, un comentariu dacă simțiți nevoia și să împărtășiți aceste videoclipuri și cu alte persoane. Hai să vedem, dragii mei, pentru voi. Interesant, urmează ceva profund. Iar la bază aveți pajul de bâte. Văd că ceva ce ține de o relație, de un contract, de o asociere, de o judecată, nu știu, o veste care a venit aici și nu prea v-a convenit vouă. Posibil să aibă legătură cu faptul că unii poate sunteți scoși ușor din zona de confort. Văd aici o persoană mai tânără, e o persoană foarte plină de viață, o persoană care știe ce vrea. Poate e vorba de dumneavoastră și anume că parcă vreți o schimbare, parcă vreți să schimbați ceva, vă simțiți ca întinerită, ca întinerit. Iarăși poate să fie vorba, știu eu, de o veste pe care o așteptați referitor la o persoană mai tânără sau are legătură cu, știu eu, cu niște pasiuni, da, care au, mă rog, reinventat relația voastră. Prima carte, aveți aici un 8 de spade. Voi sunteți într-un blocaj și parcă, nu știu, parcă v-ați legat de cineva, de ceva, v-ați băgat într-o relație, într-un loc de muncă sau v-ați dat demisia, ați plecat de undeva. S-a întâmplat ceva aici și parcă v-ați legat de ceva, de cineva. Ați vrut voi să vă puneți într-o situație că ați spus că sunteți la adăpost. Dacă încolo pur și simplu vedeți acum că vine furtuna, vedeți faptul că nu puteți să vă ascundeți și pur și simplu parcă vreți să scăpați din acest blocaj în care vă aflați. Hai să clarificăm puțin, să vedem ce-i cu acest blocaj, da? Despre ce este vorba, ce-i cu blocajul. E un blocaj care ține de zona locului de muncă pentru voi sau un blocaj care ține de o reparare a unei relații, a unei situații, ceva cu totul și cu totul special, dragilor. Poate, wow, da, are legătură cu o problemă financiară pentru unii dintre voi. Poate, cine știe, cu o decizie a unei persoane care ține de muncă, eu știu, care ține de bani. Ia uitați, foarte, foarte intens aspectat această idee de bani, de muncă. Poate, cine știe, poate să fie vorba pentru alții și de un blocaj pe care îl simțiți în casă ca și femeie, nu vă simțiți apreciată, iubită. Dar, wow, ce frumos, ce frumos! Să știți că totuși văd aici o speranță mare pe care o aveți voi pentru o familie împlinită, pentru o relație serioasă cu persoana iubită. Poate unii vă doriți să cunoașteți o persoană, poate, nu știu, eu simt aici că sunt și persoane care urmăresc acest clip și care pur și simplu sunt foarte prinse pe zona locului de muncă, nu au avut timp sau nu au timp pentru viața personală, din diferite motive, au fost dezamăgiți, n-au chef acolo, pur și simplu sunt foarte atrași. În schimb, dragilor, aici văd că se naște o speranță sau poate ați cunoscut pe cineva recent, cineva a intrat în viața voastră, o persoană care este foarte pasională, care își dorește ceva stabil cu voi, este cineva care se încadrează oarecum standardelor voastre. Dacă n-ați cunoscut, să știți că foarte, foarte rapid se petrece acest nou început. Următoarea carte, speranța voastră este o eliberare, da? Este un nou început și să știți că acest nou început vine pur și simplu fix așa cum v-ați dorit voi. E cu multă pasiune, e ceva ce v-ați dorit, e ca o eliberare. Poate discutăm de noi activități pe care le faceți. Pentru cei care vă doriți un copil și tot ați încercat prin tot felul de metode, cred că aveți ocazie. Cred că aveți ocazie. Contează foarte mult speranța voastră. Cum anume gândiți, cum anume acționați. Hai să vedem. Wow, wow, wow.
Sunt niște secrete aici pe care le aflați. Pentru unii dintre voi e ca și cum vă apropiați mult mai mult de zona aceasta a spiritualității sau pur și simplu e vorba de un nou început care ține de o cunoaștere înaltă. Nu știu, vă apucați de făcut cursuri, faceți ceva interesant. Pentru alții dintre voi se vede foarte, foarte clar aici faptul că în sfârșit conștientizați puterea voastră, puneți capăt la ceva anume. Posibil să aflați de un divorț, de o despărțire, de o decizie, da? Ia uitați, regina de spade, regele de spade, deci un divorț, o decizie care a fost destul de apăsătoare și care pur și simplu vă pune într-o poziție privilegiată. Poate voi reușiți să finalizați ceva, primiți în sfârșit un răspuns pentru zona locului de muncă, pentru o relocare, vă mutați undeva, dar e foarte, foarte frumos acest nou început. Mai vreau detalii, mai vreau pentru voi, da? Însă, în primă instanță, posibil să nu fiți voi foarte bucuroși de toată această poveste. Pentru unii, în schimb, poate să fie vorba, știu eu, de ceva ce v-ați dorit, doar că poate nu vine sub forma la care v-ați fi așteptat voi. Să știți că e posibil să cunoașteți o nouă persoană pentru cei singuri sau pentru cei care vă doriți cu adevărat o nouă persoană. Toate șansele din lume, da, le aveți să cunoașteți această persoană undeva, nu știu, ori în vară sau când e cald afară, sau e o persoană, nu știu, născută vara, ceva de genul acesta, da? Ia uitați ce ofertă frumoasă vine aici către voi, dragilor. Și iarăși nebunul, nebunul, nebunul. Pentru unii e ca și cum sunt două oferte din două părți și nu prea știți ce să faci. Da? Parcă sunteți așa între inimă și pasiune, între inimă și ideea aceasta de distracție. Dacă sunteți într-o relație și lucrurile sunt bune, în schimb, sunt anumite probleme pe aici, pe acolo, dar se pot rezolva, deci nu pentru toată lumea, doar în situația asta, să știți că, nu știu, crește pasiunea, crește iubirea, da? Lucrurile devin cu totul și cu totul aparte. Niște, nu știu, un drum pe care îl faceți cu cineva sau cu această persoană într-un loc nou, mai văd aici. Sau cel puțin v-ați dori foarte mult să călătoriți. Ia uitați. E un rege de bâte, da? Ori e vorba de voi dacă sunteți bărbat, dacă sunteți femeie, e vorba de un asemenea bărbat foarte plin de viață, pozitiv, dornic să se afirme, să-și impună punctul de vedere. Deci dacă sunteți domn, pur și simplu vă crește așa deodată stima de sine și vă simțiți foarte fericit aici alături de o nouă persoană, e o persoană misterioasă, o persoană cu o cunoaștere înaltă. Și ia uitați, e cu victorie și pentru bani. Dacă ați întrebat ceva legat și de bani, aici văd o victorie. Bun, continuăm citirea. Surpriza voastră. Aveți arcana majoră diavolul și aici discutăm despre niște dependențe. Ori aflați de niște dependențe, de niște frici. Posibil unii, nu știu, să vi se îndeplinească dorința, da? Și să fiți surprinși de teama voastră sau să aflați niște secrete care țin de niște dependențe, de niște frici, de niște probleme mai ascunse ale acestei persoane sau în acest domeniu. Ia să vedem. Mai vreau detalii. Wow! Aici și puterea. Surpriza pentru voi este că o să reușiți să învingeți anumite dependențe, anumite frici, ca să spun așa. Și de asemenea, surpriza poate avea legătură cu o ceartă, poate avea legătură cu o persoană care își urmărește interesul, deci cu un dușman, cineva cu care voi intrați în contact. Deci, mare atenție din partea acestei persoane. Este un inamic sau o inamică foarte fioros și foarte fioroasă, deci atenție mare, mare, mare. Mai vreau cărți, mai vreau cărți. E ceva ce ține de justiție, de acte. Nu știu, parcă surpriza pentru voi este că, nu știu, cineva învârte acolo niște acte, întoarce lucrurile în favoarea sa. Dar uitați că pentru voi este cu o schimbare foarte, foarte mare și cu un drum, cu o mutare, cu o relocare. Poate cine știe, cineva care intervine pentru voi, pentru a rezolva anumite probleme, anumite situații. Poate și voi rămâneți surprinși pentru faptul că poate ați încercat să sfătuiți pe cineva să acționeze într-un anumit mod și pur și simplu rămâneți surprinși de toată această poveste. Poate v-am spus, aflați niște secrete referitor la o persoană care ori vă duce cu zăhărelul, ori e o persoană care învârte aici niște lucruri legate de niște acte.
Da? Niște acte și în primă instanță posibil să nu-i convină. Ia uitați, e vorba de o decizie radicală. Bun, hai să mergem mai departe. Văd că e o citire foarte intensă, foarte interesantă, cu mesaje extrem de frumoase. Să vedem evenimentele imediate. Văd un final, o transformare, dragilor, din omidă în fluture. Vă transformați, relația voastră se transformă. Poate să fie vorba în acest context și de nașterea unui copil. Ori auziți de cineva, ori chiar voi faceți acest lucru. Vă pregătiți. Văd un final, da? Ceva se încheie, ceva se termină și o transformare extrem, extrem de mare pentru voi, care pot maturiza relația sau care vă pot maturiza pe voi. S-a întors o carte. Un final care are legătură cu așteptare. Tot ce ați așteptat voi pe aici, în sfârșit lucrurile se termină. Și ia uitați că o să vă simțiți pe un norișor. Totul roz, totul frumos, în sfârșit vi se îndeplinește o dorință, dragilor, care are legătură cu așteptare. Acum, posibil să auziți de final, dar să nu se concretizeze foarte rapid. Adică, momentan, da, lucrurile se termină, însă, concret vorbind, încă nu se întâmplă. Da? Încă nu... Bun, și e ceva ce are legătură cu zona banilor, cu o schimbare, cu un drum, cu o mutare. Poate vă mutați cu cineva. Vă mutați cu cineva, luați niște decizii importante, văd aici, care, ia uitați, e regina de monede, imediat vă arăt, s-au împrăștiat cărțile pe aici. Și oricum întorc, tot cărți bune sunt. Da. Aveți regele de monede, regina de monede, deci, dragilor, aici pe voi vă așteaptă ceva extrem de frumos în viitorul apropiat. Poate, știu eu, în 7 puncte, adică 7 ore, 7 zile, 7 săptămâni, maxim 7 luni, din momentul în care vedeți citirea. Nu contează când am postat-o eu pe YouTube, contează când ați găsit-o voi, că atunci erau mesajele pentru dumneavoastră. Bun, un cuplu, un suflet pereche, adică e o relație foarte stabilă aici, ce văd eu, durează mult și bine, adică nu e o relație din asta platonică, nu e o iubire platonică, e ceva serios, ceva stabil. Lucrurile se stabilizează între voi și această persoană, chiar devin mult mai intense. Și evenimente așa mai îndepărtate în timp, mai aveți aici un rege de cupe. Posibil să aveți de-a face în timp ori cu zona medicală, cu zona vindecării, posibil să aveți o creativitate mai mare sau să începeți să simțiți o împlinire, să culegeți niște roade dintr-un proiect, da, în care, nu știu, sunteți voi. Văd un succes aici care ține de zona aceasta a vindecării. Poate are legătură cu un bărbat, cu o instituție. Ia să vedem mai multe detalii, că sunt curioasă. E o victorie, deci dacă așteptați un răspuns mai îndepărtat, care ține de zona medicală, vindecare, artă, creativitate, o persoană foarte sensibilă, un bărbat foarte dulce, iubitor, să știți că e vorba de o victorie. E vorba de o victorie, de o reușită extrem, extrem de frumoasă, nici nu cape discuție. Da? Dar poate avea legătură iarăși și cu ori cu o persoană mai tânără, ori cu ideea aceasta de a încerca să găsiți un echilibru voi între două situații, două relații, de a încerca să convingeți pe cineva de ceva anume. Dar ia uitați ce succes aveți voi aici care ține de un drum și ce încrezători sunteți în forțele proprii. Spuneți, gata, toată lumea să vină la mine că eu am armura potrivită, eu pot să fac orice și asta este absolut fantastic. Pentru unii chiar e vorba de o reușită pe planul acesta emoțional, pe planul dragostei, după cum v-am spus. Oricum ar fi la voi, ori apare cineva, ori relația asta chiar o să funcționeze. Mai vreau o carte aici, mai vreau detalii pentru voi, dragilor. Da, și ia uitați, totuși această bucurie, această fericire vine și cu renunțarea la ceva anume, la niște obiceiuri proaste, la ceva în care ați investit voi foarte, foarte mult. O relație, o situație, un loc de muncă, s-au întors prea multe cărți. Da? Ceva, nu știu, care ține de
Iar și ideea aceasta de problemă de sănătate. Dragilor, dacă aveți o problemă de sănătate și dacă știți că rezolvarea ar putea să vină așa într-un viitor mai îndepărtat, da, puteți să rezolvați fără dar și poate. Rezolvați cu siguranță, da? Și lăsați în spate această problemă. Ia uitați, dar parcă o să fie nevoie de o perioadă de odihnă. Da, o perioadă de odihnă, doar că o să vă mire foarte mult ceea ce o să aflați. Noutăți plăcute, dar care pur și simplu vă cer să fiți puțin mai maturi, să aveți puțin grijă de inima voastră, știu eu, la propriu, la figurat, să aveți grijă de emoțiile voastre, asta o să conteze extrem de mult, dar oricum ar fi, lucrurile sunt bune, ia uitați. Adică o să aveți parte de tot confortul din lume, aici văd. Confort, da, activități, noi mâncăruri, nu știu, e posibil să vi se impună un nou regim pe zona aceasta medicală. Și poate e ceva ce ține de un echilibru, da, din corpul vostru. Un echilibru metabolic, ca să spun așa. Bun, dragilor, vreau și sfatul cărților oracol, așa cum v-am obișnuit. Sper că vă plac aceste cărți oracol. Mie îmi sunt extraordinar de dragi, le iubesc. Să vedem sfaturile cărților oracol pentru voi. Este să aveți încredere că totul o să fie bine, pentru că o să fie aici. Depinde foarte mult de voi. Și să vă lăsați fricile. Ei, exact ce spuneam aici de frici. Să vă lăsați fricile deoparte. Dragilor, dacă e să avansați la locul de muncă sau dacă e să se întâmple o minune în viața voastră, nu o să se întâmple în viața tuturor, dar 10% din cât mă urmăriți, cu siguranță o să aveți parte de așa ceva. Sau, marea majoritate, o avansare la locul de muncă, ceva frumos într-o relație și o să vă speriați, dragilor, cu diavolul aici. După cum vă spuneam, o să vă speriați, o să vă faceți tot felul de iluzii. E bine să lăsați, da, toate fricile deoparte, pentru că vă fac rău, adică nu vă ajută cu absolut nimic. Ascultați-vă intuiția, eu nu spun nu, dar nu mergeți în extrema cealaltă încât să vă fie frică și de umbra voastră. Aia e dacă destinul, dacă divinitatea are un anumit plan cu voi, trebuie să-l urmați, că dacă nu e urât. Da? Dacă nu suntem un destin, e urât. Vi se spune iarăși să îmbrățișați cursul vieții. Să acceptați schimbările. Fiți deschiși, dragilor, fiți deschiși, că asta v-ar ajuta foarte mult. Și iarăși, mesajul ăsta, să vă mențineți inimioara voastră deschisă, să faceți acțiuni inspirate, de ce nu? Foarte interesant, să găsiți un echilibru. Adică și încercați totuși să vă bazați în primul rând pe voi. Deschideți-vă la șanse, pentru că o să fie o șansă extrem de frumoasă. Bun, dragilor, aceasta a fost citirea voastră de această dată. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Nu uitați să vă abonați canalului, să lăsați un like, un comentariu, să împărtășiți aceste videoclipuri cu persoanele dragi vouă, dacă doriți să mă ajutați ca să creștem aici ca și număr de persoane. Dacă nu, eu mă mulțumesc și cu un like și cu un gând bun din partea voastră. Vă îmbrățișez cu drag, să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată. Vă transmit multe, multe gânduri bune, multă lumină, multă iubire și chiar mi-aș dori aici să ieșiți din tipare și să lăsați destinul așa să curgă, să vă confruntați cu tot ceea ce vine, pentru că tocmai acest lucru vă face mai puternici. Da? Puteți să, așa cum v-am spus, da? Și în preajma citirilor, puteți să deveniți mai puternici prin propria voastră persoană, da? Conștientizați puterea, o puneți în aplicare. Dar dacă stați așa și spuneți, nu, eu n-am putere, nu, dar eu nu pot, dar eu sunt așa, dar eu sunt pe dincolo, dar uite ce blocaje am. Ei, să știți că vine universul și vă pune așa față în față. Aparent, poate unii simțiți o energie mai puțin plăcută, dar după aia spuneți, fai, îți dai seama, uite, treaba asta m-a făcut atât de puternică și dacă nu se întâmpla, nu eram eu aici sus. Așa că, dragilor, deschideți-vă oportunităților, vă îmbrățișez cu drag încă o dată, vă iubesc și să ne revedem cu bine și la alte citiri.